Bună! Primul meu video de pe canal. Astăzi sunt aici cu un prieten de-a meu, Rareș. Salut! Ne jucăm Roblox. Cum am zis, primul meu episod de pe canal. Un joculeț numit Rivals. M-am mai jucat o leacă trecut, dar el e pro player. Eu sunt pro player. Să dau invite lui... Acum este Crăciunul. Da, Crăciunul a primit eu GoPro, el a primit Microfon HyperX Quadcast 2. mai pe scurt. Și hai să băgăm în 2v2. Să câștigăm niște meciuri. Dacă ziceți în comentarii că sunt pay to win, nu e vina mea. Vreau și eu să mă joc cum vreau. Dacă vrei să editez eu filmul, doamne filmul. Să editez eu... Da, știu să editez. Caput? Nu. Ok, deci avem Arabica 0O și pe Recker 7777777. Hai că toți de pe serverul ăsta și copii. Wow, Village. Arena. 100% Arena. Arena e cea mai bună. Știu. Hai că prin părerea mea. Vezi că eu n-am la ultima armă am doar grenade-ul. Practic și n-am jump-pad-uri. Că o să-mi cumpăr. Nici eu n-am jump-pad-uri. Ce? Nici eu n-am jump-pad-uri. Are ăsta. Spamangiu cu RPG-ul. Mort. Vezi că e low. Îmi dau med. Mi-a dat medkit. Eu fug cu knife-ul. La mine. Vei schibidianul ăsta. Uite-l. Dar ce nu mi se dă reload? Vezi că e low. E low, rău. Yes, bravo. I-am dat beam. Dar astea spamangi cu RPG-ul. Da, să vezi ce-i spamez eu. Stai aici. I-am dat 3-2. Vezi că e spamangiu. Bă, ce spamangiu cu RPG? Dă-l încolo de spamangiu. Nu, să zic și eu. Bă, vezi că e low, e foarte low. I-am dat cu knife-ul. E one shot. Bro. Nu era one shot, dar e ok. Nu ăla ziceam de celălalt. Ia că mă bag și eu cu RPG-ul. Ba, cât e. Da, Să vadă. Mamă, i-am dat 150. Vezi că nu-i low deloc. Deci, dacă când vrei să dai tu knife, dai... Click dreapta, pe la spate. Da. Pe clip 120. Hai că e low acum. Vezi că e spatele tău. Dă-i pe cătrâlă ca să fugi mai rapid. Am pe shift, păi asta fac. Cu Ai RPG-ul fugi foarte greu. Dar pe shift nu există. Ia! Nu, era să... Hai! Bro, ce? Mai avea unul la viață. Nu, că eu mă bag full... Nu, gata, nu mă fac spamangist. Devin spamangistul lumii. Mort. L-am omorât fix când am murit eu. În ultima vreme n-am mai jucat cu RPG-ul. Nu prea mai... A, vezi că mă rog. Bro. Da, să vezi cât de... Mă bag pe sniper. Plia. Please be done in this. Monumentul ăla. Am dat lui ăla. Vezi că unul low. Ăla în alb. Mai am 12 la viață. Bro! Na, da, unul era extrem de low. Uite ce schiram. Îți face schiram. Slab pentru că nu m-am mai jucat de foarte mult timp.
Rivals. Rivals. Da, ăștia Ăștia stau cu prea spamangii. Elna. Uite ăla cât cu burst rifle-ul. Știu, bro. bro. Ce să-mi iau de 61 de cheițe? Nu s-au nimic. Pentru ce să strâng? Ai sniper-ul? Nu. Nu ți-l lua. Eu zic să-ți iei pentru tine. Eu zic să-ți iei... Nu știu. Revolver eu zic să-ți iei. Îl am, că l-am primit pe gratis. Bun, dacă l-ai. Am. Cred că nu. Da. Nu spler. Eu vreau să am Balisong sau... Așa. Balisong sau... Redeem code bonus. Revin imediat. Ok. George is... Going somewhere? Unde e? Codurile aici. More codes bonus. Ia bonus. Hey! Sniper is not OP. Aoleu, George este la... O revenit. George. Am crezut că ești la baie și fix acum au venit player. Deci acum mă bag full tryhard mode. Aoleu. Ăștia vor splash. Ok, nice. Deci îs ambii pe telefon, deci avem mare... Am făcut o porcărie. Am avut o shoot. Mi-a luat din greșeală freeze ray. Dar ce avantaj au ăștia, bă? Bă, what? Am avut o shoot și cu sniper. Am și shot. Îmi iau revolver. Da. Cum n-ai? Stai prin pereți. Era frumos. Bro. Cred că o să fur loadout-ul la 1. Ăștia n-am mai văzut. Asta. Hai, facem așa. Sambi la mine. Unul jos. Vezi că e aici. Bravo! Skibidi gheat. Deci trebuie ca să folosesc... Eu le dau cu flare ca nu-i fac low și pe le dau cu RPG-ul. Să mai vin aici. Well played. Mulțumesc. 60? Uite, pe ăsta l-am făcut jos cu apere. Bravo! Uite, mai e unul acolo. Bine! Ducăm cu RPG-ul. Uite, se face skin-ul. Da. GG. Ăștia zic efectiv... Ăștia măcar nu stocks. Sunt. O zis easy în chat, numai că cenzurează și pune în GG. Vezi că eu nu sunt. I-am dat cuclu ăla. Deci i-am dat RPG, knife, flare și RPG. Well played, uite, vezi? Nu-s toxici. Ba da, cenzurează, cum spune, jocul. Da, eram sigur. Dacă îi dai, acum ești cel mai bun. Bro. Da, mă enervează animația asta. Hai să vezi ce fac. Mă duc așa sus. I-am dat 11 cu energy pistol. 60. Vezi că... Mamă, nu avea lag. Bro, mai era... E super low. Yes!
skin fain ai. Pe care era emote? Ia. Nu, bă, Nu. stăteam în spatele lui și mi-a tras una. No way, bros. Am be full health. Mă enervează că spamangii de ăștia de pe telefon. Mm. Știi că Nu, există stați, la telefon adaptoare să completezi. completezi. Da, știu, vreau să ne Să-ți conectezi monitor. 120? Mortul, nu? Îl spamăm cu Easy când îl batem. Easy. Ce-l spamăm? Cu Easy. Easy. Bro. Nimeni nu se pune cu noi. Easy shit on, bro. Dau rematch sau dau live? Nu, da rematch. Pamanjoși Ok. ăsta. Hai să deschid show. Asta e prea târziu. Mulți copii nu înțeleg cum unii efectiv se urcă pe crane-ul ăla. Știu, mă La enervează. construction. Știu Eu că știu cum. își iau și sniperul. Amândoi pe telefon. Ai, și unul și level 125. Da, Ai nu de sunt capul meu. Ai de capul nostru. Ai dreptate. Ia să vezi cum merg pe ei direct cu site-ul. 120 la 1 și am dat 60 la 1. 60? Mort? Ăla... E prostul. Mort. Hai să încerc o dată să fie mai mult family friendly. Easy, shiton. Ăștia au devenit efectiv. Vezi, n-am RPG-ul încărcat. Nicio. Vezi că ăla e full card, mă urât. Bro. No Are way, de- am are- tot shoot. Ai... Ce? Ce să am? Mi-o dat din aer! Bro. Din ăștia cu... Nervanți rău. Bă, frate! Ok, mă bag. Medkit. Time for cookies. Wow! Bro, sniperul și autoshoot-ul e cel mai OP lucru. Stai să vezi ce snipe îi dau eu. Fără autoshot. Nu, mi-a dat el. Facem așa, da? Mi-a dat snipe. Stai, ăla cred că e low. Nu, nici nu l-am văzut de foc. Deci facem așa, ok? Bine. Știi că skin-urile te ajută. Nu prea. Un coleg zice că a lui skin-ul ăla dă mai mult damage. No Pe way, sniper? bro. Pe sniper. Nu-s De corect? 70, nu? Nu știu. Și că GG's. Nu e adevărat. GG bros. Da, vreau să fac up. Nu mai vorbim cu mine. Fuck up. Spamangi. Uite la ce spamangiu. Da. Am primit ceva pe... nu aici. Rog. Hai rapid să deschid și eu niște un wrap box-ul. Ia. Ce-mi pică? Arabă. Și am și 3.
Ia dă să cumpăr și eu Și mai am niște... un Roblox 3. Roblox 3. Ceva bun, te rog. Ceva bun, te rog. DVD Rizzler sunt eu. Ce easy. De parcă ar ști română, bă. Parcă ar ști omul ăla. Parcă ar ști omul ăla. Mai am Charm Capsule Charm pe Capsule pe două am. două Pe, am. Pe cum să mai nume? Mystery Block. Mystery Block. Pe Flame Throw. Nu. Flame Throw. Nu. Cum să mai numi Să mai ăla? numi ăla. Care dai el la Care roșu, dai el pistolul la roșu. pistolul roșu. Care dai cu foc, am uitat numele. Am uitat numele. Ia... Ua, de ce dai așa Oa, de multe? ce dai așa multe? Păi poți dai mai mult. Dar tu cum ai așa Nu, multe? Am primit ceva pe... Păi poți să le... De unde le iei tu, Unde că eu le nu iei tu, văd? că eu nu văd. Păi te duci în shop, te duci Păi la... da, tu cum ai home atât- Dar tu cum atât De mulți fulgi. de mulți fulgi? Nu știu. Păi trebuie să dai Bă, la vezi, Daily Task. vezi că este un Vezi finisher că este un gratis finisher pe gratis pe Energy Pistols în Energy shop, Pistols în la shop. Daily. La Daily. Energy Pistols? Da. Și a fost odată și Și a pe fost odată și Perigan. pe Perigan. Deci ce armă să-mi Ce iau? armă să-mi iau? Cam 64 de Care? Cam chei. 64 de chei. Care? Ce? Ce? Unde? La Daily? De la Daily, da. De la Daily, da. La... A, Ok. A? Vrei Arcane? Arcane e șmecher rău. ce e Arcane-ul? Ce e Arcane? Arcade, pardon. So... Păi zi-mi ce Ai- armă să-mi Ce iau. armă să-mi iau? Hai free for all. Ce? Ce? Am băgat pe free for all. Te băga și Pe pe f- mine, nu? Shooting range, pardon. Yes. Join this game. Assault. Băgăm așa. Stai, am dat greșit. Poți să auzi? Mă, tu ești primul. Mort. E, dar mi-a dat altul. Mort. Mort. Un are body strong. Mă auzi? Deci mă auzi? George nu mai pot auzi. Mi-am dat mute din greșeală. Din greșeală. Ah, ok. Mi-am dat Mi-am 150. dat 150. Ah, nu cineva. Ah, tu vrei să-mi faci kill-ul. No, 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 no. no, Da, no. da, da. Skibidi mălin, Bă, eu de-abia m-am spawnat și l-am făcut cu skin-ul ăla OP pe snipe. Pe snipe. Event Horizon. Event Horizon. I-am Ah, făcut bă, un... nu. Bro, ăsta e cu Event Horizon-ului. Campează pe sus. Campează pe sus. Ăștia fac teaming. Fac teaming. Vreți să facem și noi Trebuie să teaming? facem și noi teaming. Bine. Mort. Bro, Ah, bro. Mă duc cu Bally Strong-ul. Cu Bally Strong. Mort. Mă fac așa. A, am văzut cum ai murit. Sau- Nu am murit. Nu Am am. murit.
Deci unul mă face cu snipe, unul mă face cu... Ăla cu Event skill-ul. Horizon, nu Event skin-ul, Horizon, nu? skin-ul, Ăla stă nu? sus, Da. trebuie să-l Sus, omorâm. trebuie să-l omorâm. Să nu mai stea sus, Nu mai stea urâtul ăla. sus, urâtul ăla. Că ăla stă și campează cu Ăla stă și autoshoot-ul, campează cu cel mai bun autoshoot-ul, skin. cu cel mai bun skin. Îl omorât ăla. L-a omorât ăla. S-a mutat. Mutat. Hai, bro, nu mai dai și mie Nu mai dată. dai și mie dată. Da, poți să dai space ca să dai mai rapid. Nu știu. Unul efectiv fură killer. Acolo. Unul e cu minigun. What? Unul are minigun efectiv. Poate fi un youtuber. Sau, mamă, bă. Pe ciulul. Pe ciulul. What? Bro, autoshoot-ul. Autoshoot-ul. Da, adică pot să mă pun și eu pe autoshoot, dar nu vreau. Da, Dar poți de pe consolă. poți de pe consolă. Da. Pune-te. Pune-te. Nu știu, bă, că e mai rău pe consolă. Nu da. What? Ca să știi, cei care au Să știi, fake cei care au headless, fake headless, nu o să mai fie, nu o să mai facă fie, Roblox. O să facă Roblox. Să nu mai Nu poți să mai- ai. O să ai. Bro, mi-a dat un shot cu Mi-a dat knife-ul. un shot cu knife-ul. Nu-i Viking, corect. Corect. Dau și niște heal. Oh. Flamethrower-ul. Flamethrower-ul. Bă, da. Nu, că i-am schimbat armele. Mi s-a închis PlayStation-ul. De ce? Mă auzi? Da, te aud. Spune pe George. Sniperul. O secundă, așteaptă. Zi un pic ceva. Mau. Ok, gata, te aud. Cine este Skibidi? Linie schibiri. Stai un pic. Dar cum se aude ăla... Ce se audă? Se aude cum spune de la sora mea. Se dă cu... Nu știu ce-o fi ăla. De uscat pe păr. Teon. Deci mi-am scos din greșeală peste 5 din... Oh my. Hai, asta punctez. Mă auzi? Da, normal. Da, normal. Gata, eu acum sunt pe PlayStation. Ia zi dacă auzi asta. Da. Da. Ce-a fost aia? Discul. Discul. Ce disc? De la PlayStation, De la butonul de a PlayStation, scoate. butonul de a scoate. Nu. Nu? Nu? Ăsta a fost Mr. GoPro. L-am făcut din aer pe ăsta cu RPG. RPG. Hai să ne jucăm niște fiș. Bro, fișc. Fișc. Da.
Why would you want to play? Nu știu, că îți dă, cum spune, un rod pe gratis, oricare rod. Ce rol? Păi, nu, oricare rod. Ce vreau Din eu joc. din tot jocul? Da. Efectiv, orice, chiar și alea cu Robux. Nu, eu zic că numai Și care e cel mai Numai OP rod roduri. din joc? Polaris Serenade, numai că tu nu poți să-l iei. De ce? Trebuie să ai level 1000 ca să le iei pe ăsta. Pe am level 3000. Stai un pic. Glumesc. Ce s-a auzit? Habar n-am. Best, no... Mă auzi? Here are the best rods Da. to pick that aren't level Da. locked and best Jolly level chest. level. Jolly filmez. Intră cu mine. Filmez. My account to get Așa. notified whenever Și... I upload a video. Și... Enough yapping. One of the best rods without a level requirement, the Eighth Blade. Pe alea, pe mine încă mă mai bagă în free for all. Stai serios. Serious. Stai un Și pic. după asta o să deschid un crate. O secundă. Deci, poți ca să iei... Stai un pic. Așa, vezi că acum eu fac outro. Deci, bun, știu ce să-ți iei. M-am așteptat în viața Ai mea intrat? fiș. De ce? Nu știu. Extrem de șmecher, bă. Așa și acum ca pentru final. De video. Deschidem aici. Bă, dar eu am avut un cer și nu mi l-au mai dat. Ce ce asta? Bă, miros. Deși... Hai, festive skin case. Ia, zi-mi ce ți-o dat. Wart flare gun. Oh, fair. Stai leac să văd ce mai pică din charm. Magnet. Mulțumesc că v-ați uitat la acest episod și să știți că apreciez dacă lăsați acolo un like și un subscribe și scrieți în comentarii ce doriți și vă aștept data viitoare. Pa!